Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Vă rog frumos să țineți cont de faptul că acestea sunt previziuni generale și să luați informațiile care vă ajută. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Luna septembrie debutează glorios cu retrogradarea planetei Saturn în arhetipul peștilor, iar pentru voi acest aspect va influența casa a noua, care aduce în discuție gândirea elevată, studiile superioare, toate contractele semnate, spirituale sau ad literam civile, tot ceea ce are legătură cu străinătatea, tot ceea ce are legătură cu credința voastră sau cu sistemul vostru de valori. Pentru că Saturn reprezintă timpul, restricțiile, dar și disciplina, iar arhetipul peștilor este un arhetip care vorbește despre totul deodată, totul și nimic. În acest context, Saturn va atrage atenția asupra lucrurilor unde anterior au existat neclarități. Fie că vorbim despre studii superioare, fie că vorbim despre cursuri, fie că vorbim despre chestiuni legale, unde pot apărea impedimente pentru că există neclaritate asupra informațiilor sau unde să spunem că oamenii au sărit etape și au fost superficiali. Acesta este un moment oportun să deveniți profunzi, să faceți lucrurile ca la carte, foarte amănunțit și să priviți practic ceea ce aveți de făcut printr-o perspectivă foarte amplă. Poate veni pentru unii dintre voi cu ruperea contractelor acolo unde ați avut, să spunem, înțelegeri amiabile, sau poate veni cu provocări pe zona de căsnicie, pentru că această casă are legătură cu căsnicia, dar la nivel religios, spiritual. De asemenea, Saturn aici mai atrage atenția și asupra detaliilor nevăzute, pentru că îți oferă șansa să reiei niște lucruri, să fii sigur că ceea ce ai îți este potrivit. Așadar, dacă ai avut impedimente până acum, până ce iese din retrogradare, ai suficient timp la dispoziție, pentru că asta ne dă Saturn, să luăm hotărâri importante care au legătură cu ceea ce am enumerat deja. Apoi Mercur își începe tranzitul prin Fecioară și luminează casa a treia, care are legătură cu mentalitatea, cu familia extinsă, cartierul, comunitatea, cu modul în care gândești, cu drumurile pe care le faci zilnic, cu tranzacțiile comerciale sau distanțele scurte. Fecioara este un arhetip foarte organizat, Mercur este guvernatorul Fecioarei, dar și al Gemenilor. Pe semne că s-ar putea să fii mult mai atent la ceea ce spui, sau s-ar putea ca la nivel de mentalitate să începi să îți aduni puțin gândurile, să structurezi informația. Poate fi și o perioadă foarte importantă în care să fie nevoie să te ocupi de acte, chestiuni, să tot faci drumuri care implică ceva legat de autoritățile statului, ceva legat de chestiuni care pot avea legătură cu instanța, tribunalul și așa mai departe. Poate fi pentru unii dintre voi un pas important către un program de mentorat, către studii academice sau mai ales pentru aceia dintre voi care sunteți profesori universitari. Să fie o lună destul de activă. Al doilea mare eveniment al acestei luni este retrogradarea planetei Uranus în Gemeni, pentru voi în casa a 12-a. Uranus este octava superioară a lui Mercur, adică dincolo de sistemul nostru nervos. Este ca și când am vorbit despre mintea universală, pentru că această casă a 12-a înseamnă inconștientul colectiv, în Gemeni, care au de face cu informația, cu procesarea informației în creierul nostru, desigur, și cu logica. S-ar putea ca foarte multe lucruri pe care anterior le-ați crezut valabile să fie acum răsturnate, cel puțin din punctul vostru de vedere. S-ar putea să fie o avalanșă de noi reglementări legale, s-ar putea să fie chestiuni legate de străinătate, pe care acum să fie nevoie să le reevaluați. De asemenea, atenție la insomnii, atenție la tot ceea ce are legătură cu bolile cardiovasculare, la tot ceea ce are legătură cu sistemul nervos și cu limfa. Fiți foarte atenți în această lună, ocupați-vă de sănătatea voastră, faceți prevenție acolo unde puteți în tot ceea ce am enumerat. Poate fi o lună destul de agitată în care să vă simțiți obosiți psihic. Pauzele lungi și dese, cheia marilor succese. Cam așa poate fi această lună pentru voi. Apoi avem acea eclipsă totală de lună care se produce pe zona casei a noua, unde, așa cum am spus, este vorba despre spirit, despre suflet, despre sistemul vostru de credință și de valori.
unde lucrurile acum pot căpăta alt sens. Sunteți în pragul unor pregătiri. Vă pregătiți de ceva măreț, pentru că eclipsele vin cu un sens al predestinării și cele de lună au legătură cu oamenii de rând. În acest context, acesta este un foarte bun prilej să înțelegeți o structură foarte complexă. Atenția voastră va fi foarte concentrată pe o dezvoltare nouă, pe un proiect nou, care poate avea un impact internațional. Poate fi și ceva legat de politică, geopolitică, planul internațional, străinătatea, tot felul de lucruri care necesită atenția voastră foarte amănunțit și foarte logic. Mercur va face un pas înainte în balanță, activează casa a patra. Sunt momente, să spunem așa, care pentru voi vor aduce în atenția voastră familia, părinții, casa, domiciliul, tranzacțiile imobiliare. Poate unii dintre voi vreți să faceți niște investiții, însă această lună vă recomandă clar să vă documentați foarte bine înainte, pentru că nu este neapărat perioada optimă pentru a accesa o linie de creditare. Lumea la nivel financiar se schimbă și atunci ar trebui să vă documentați foarte bine la nivel internațional ce se întâmplă cu sistemul bancar înainte de a lua o hotărâre. Balanța este semnul relației. Poate fi o perioadă în care să lăsați deoparte niște lucruri sau să se regleze juridic, legal vorbind pentru voi, niște lucruri importante care implică familia, părinții, strămoșii, pământul, etc. Venus, zeița iubirii, intră și ea în arhetipul Fecioarei, unde a fost până acum Mercur. Acolo unde ați avut niște gânduri, acum le puteți implementa, atrage magnetic. Fecioara este arhetipul curățeniei, iar Venus este cea care atrage magnetic. Vă faceți niște planuri noi, puneți cap la cap niște informații sau puteți începe niște proiecte, dar unde va fi nevoie să fiți atenți și să lucrați la punct și virgulă, pentru că altminteri vă scapă din vedere niște detalii. Este nevoie pentru unii dintre voi să vă faceți bilanțul, să fiți atenți pe ce cheltuiți, pentru că s-ar putea de câte ori ieșiți din casă să cheltuiți bani inutili pentru niște mici plăceri trecătoare. De asemenea, poate fi o perioadă foarte bună să vă extindeți la nivel de grupuri, să faceți cursuri care vă vor întoarce cu siguranță investiția. Mai poate fi vorba despre faptul că puteți cunoaște pe cineva în cartierul în care locuiți, într-o comunitate nouă sau în timp ce voi vă ocupați de activitățile zilnice. Este o lună pentru familie, pentru seriozitate, ordine și disciplină. Apoi, pe data de 21, având în vedere că 21 înseamnă control sau vitejie, curaj, eclipsa parțială de soare din Fecioară, aici în casa a treia, unde s-ar putea unora dintre voi să vă vină idei să vă deschideți o nouă firmă sau să lucrați la o nouă afacere. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ceva legat de studii, de cursuri, să începeți să vă dezvoltați, să acumulați mai multe informații sau se schimbă ceva la nivel de mentalitate. Poate fi ceva legat și de sistemul nervos când vine vorba despre sănătate, unde niște suplimente sunt mai mult decât binevenite. Să începeți să aveți o rutină mai sănătoasă, să vă preocupați puțin pentru sănătatea voastră. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie nevoie să fiți foarte vigilenți, pentru că există și această posibilitate, și anume aceea să aveți în jurul vostru oameni care vă bârfesc, care nu vă vor binele, pentru că îl avem pe Uranus retrograd în Gemeni, în casa a 12-a, iar Gemenii sunt organic, în astrologie regăsiți în casa a treia, aici unde se va petrece această eclipsă parțială de soare. Asta înseamnă pe perioada lunii septembrie să fiți foarte atenți de la cine primiți sfaturi sau cui permiteți să vă sfătuiască. Mai bine cercetați voi, citiți voi, faceți un rezumat și apoi luați o hotărâre în funcție de ceea ce ați cercetat deja. Soarele se va muta în balanță ulterior pe zona casei a patra și Marte va intra în Scorpion în zona casei a cincea. Se reanimă cumva spațiul vostru personal, spațiul vostru intim, mai multă lumină în casă, mai mult stat pe acasă. Începe toamna, poate începe și sezonul ploios, este o perioadă pentru liniște, cugetare și revenire, regenerare. Cât despre Marte în Scorpion pe zona casei a cincea, poate veni cu o nevoie de a risca. Vreți să faceți niște lucruri, să nu vă grăbiți. Lui Marte îi place în Scorpion pentru că este co-guvernator de Scorpion, dar casa a cincea expune și riscurile, vorbește și despre bucuria vieții și despre plăcerea vieții, despre copii, despre copilul interior, imaturitate,
iubire, dragoste, îndrăgostiri. Asta înseamnă că s-ar putea unii dintre voi să vă îndrăgostiți sau să aveți un impuls de moment, să cheltuiți, să mergeți la petreceri, să faceți niște lucruri unde să știți că există posibilitatea să pierdeți energie. Este recomandat pentru că suntem pe sezonul balanței spre sfârșit de lună și îl avem și pe Mercur în balanță, să vă orientați către toate aspectele din viața voastră într-un mod foarte echilibrat. Tranzitul lui Marte în Scorpion s-ar putea să atragă după sine și o relație destul de tensionată cu ai voștri copii. Sau nevoia să vă ocupați de ai voștri copii în sensul în care paza bună trece primejdia rea. Da, s-ar putea să fiți foarte solicitați ca timp în această perioadă, însă pentru voi, ca arhetip, această lună septembrie practic spune următorul lucru. Poți face prevenție la orice nivel în viața ta și cu cât investești mai mult acum, timp de calitate în ceea ce vrei să faci sau în oamenii pe care îi iubești, cu atât mai bine va fi în viitor. Să vedem acum ce ne spun și cărțile. O lună interesantă pentru toată lumea, să știți. Zăpadă. Ce interesant. Contemplare și odihnă. Așa cum v-am spus deja, pentru că oracolul se aliniază la energia lunii. Este o lună pentru odihnă, pentru a vă trasa foarte clar direcția în care vreți să mergeți, dar și pentru recuperare, pentru liniște. Potențial, granițe și indecizie. Vedeți că avem aici balanța. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie ceva provocări care implică familia, care implică căsnicia, în sensul că ceva vă nemulțumește și să aveți tendința totuși, pe parcursul acestei luni, să luați în calcul mai mult ceea ce nu funcționează decât ceea ce funcționează. Nu spune nimeni că nu aveți dreptate, însă energia întregii luni pentru arhetipul vostru este următoarea. Gândește-te de 2 ori înainte, analizează tot, fii echilibrat. Pentru alții dintre voi este o lună în care dacă vă odihniți și aveți mintea limpede, veți avea foarte multe idei și veți vedea cu o mai mare claritate ceea ce aveți de făcut. Foarte interesant, din nou iarna, o încheiere, reîncărcare și să reflectați. Să reflectați la gândurile pe care le aveți, să vă adunați gândurile și energia din acele locuri unde ați lăsat-o, să vă chemați puterea înapoi. Ceva legat de familie poate fi aici, ceva lucruri care să se regleze acum sau acest aspect din viața voastră cere atenție imediată în această perioadă. Vedeți, este ca și când până acum ați avut o direcție, dar care se bifurcă. Pot apărea niște noutăți, niște situații unde să fie nevoie să interveniți, mai mult decât oricând. Și ceață, incredibil. Obscuritate și un sentiment de nostalgie, dar nu știți nici voi exact pentru ce sau după ce. O lună în care puteți reflecta, pentru că până în perioada sărbătorilor de iarnă, cel puțin o perioadă, să spunem așa, poate dura această stare de confuzie, dar de la jumătatea lunii octombrie până în perioada sărbătorilor de iarnă, lucrurile devin mai clare. Unii dintre voi aveți nevoie să reevaluați niște acțiuni din trecut, niște situații care acum cer încheiere. Pentru alții dintre voi se încheie ceva corect. Stimulare, berbecul, numărul 18. O teamă, o frică să începeți niște lucruri sau ar fi indicat următorul lucru. Înainte de a începe ceva, exact cum am spus, să verificați foarte bine toate detaliile, pentru că arcana luna se regăsește la numărul 18 și luna vine cu neclaritate, cu mister, iar berbecul inițiază. Saturn iese din berbec, intră în pești, asta înseamnă ceva legat de carieră, ceva legat de direcție, de nume, de prenume, poate unii dintre voi vă gândiți la divorț, la separare, la partaj și în acest context este bine să luați în calcul toate detaliile. Mai poate fi vorba și despre reconversie profesională pentru unii dintre voi, să vă schimbați direcția în acest sens sau niște chestiuni legate de autorități, guvern, instituții ale statului, așa cum am spus, tribunalul, instanța de judecată. Acolo veți avea nevoie să alocați atenție și un fluture absolut superb, transformare. Este o lună care vă ajută să vă reîncărcați, să scăpați
unii dintre voi de niște datorii, alții dintre voi de niște datorii karmice, spirituale, să faceți așa lumină și curățenie în viața voastră. Pentru toată lumea această lună este de maximă importanță. Cine mă ascultă în mod normal știe ce am spus până acum în legătură cu toamna aceasta, că va fi ca niciuna alta. Și avem 6 de spade, 9 de spade, pajul de cupe, regina de monede, soarele și 7 de cupe. Pentru voi este o lună în care să coborâți din sfera mentală și să vă conectați la emoție, să vă conectați la intuiția voastră foarte, foarte mult, mai ales în contextul în care Uranus retrogradează în Gemeni, pe zona casei a 12-a, care este o casă foarte, foarte spirituală. Unii dintre voi veți avea multe informații de genul premoniție, poate prin visare, poate prin simțire. Însă este foarte important să învățați să ancorați energia și să o aduceți din eter, din simțire în practicalitate, aici în planul fizic. Este o lună în care unii dintre voi vreți să faceți niște lucruri, însă, exact cum am spus, vi se indică foarte puternic următorul lucru. Să nu fiți naivi, să nu acționați din impuls, să vă gândiți foarte, foarte bine la toate aspectele și la toate datele problemei. În zona relațiilor este o perioadă pentru unii dintre voi în care s-ar putea să conștientizați că s-au mai diminuat din sentimente sau că a voastră căsnicie nu mai este ca la început sau că poate partenerii voștri de viață nu mai sunt întocmai cum v-ați imagina voi sau cum v-ați așteptat. Și să aveți această stare de moment prin care să spuneți gata, plec, mă schimb, poate fi o soluție pentru unii dintre voi. Dar recomandat este să vă gândiți de 2 ori înainte dacă ceea ce simțiți acum este de moment sau este chiar ceea ce ar trebui să faceți. Pentru că pentru unii dintre voi este o complicație sau poate fi o temă lipsa de loialitate sau lipsa de fidelitate, să spunem așa, a cuiva. Este un aspect important să nu mai permiteți unor oameni un anume tip de comportament sau ceva anume și să învățați să vă purtați singuri de grijă. Astăzi vreți ceva, mâine vă răzgândiți. Este ca și când nu aveți claritate pe zona aceasta de investiții sau asupra planului financiar, dar unde veți fi stimulați cumva să vă urmați intuiția, să faceți lucrurile intuitiv, nu contraintuitiv, așa cum s-ar putea să le faceți în acest moment. Să nu vă fie frică, să nu vă fie teamă. La nivel de sănătate, este în mod evident că 9 de spade ne vorbește despre stres și anxietate, sistemul nervos, pentru care v-am oferit deja detaliile, ce este de făcut. Este de făcut următorul lucru, somn foarte mult și vitamine. Fiecare după cum consideră, fiecare după cum poate. De asemenea, să aveți grijă la digestie și să aveți grijă la metabolism, pentru că s-ar putea să urmați un tratament, dar care nu face altceva decât să panseze efectul, nu să vindece cauza. Să vedem mai departe. Poate fi o lună de tranziție pentru voi, o lună care să nu fie neapărat foarte activă decât în sfera profesională a locului de muncă. Roata destinului. Se declanșează un sens al predestinării prin cele 2 eclipse pe care le vom avea. Este și o chestiune a timpului. Unii dintre voi sunteți presați de timp sau foarte nerăbdători. Pentru alții dintre voi poate fi o chestiune din trecut care va ajunge din urmă, în sensul în care ați ignorat sau nu v-ați ocupat de niște lucruri importante la vremea potrivită. Acum să fie nevoie să încheiați acele lucruri rămase deschise. Fie că vorbim despre o suferință, fie că vorbim despre o activitate pe care ați lăsat-o atârnată undeva în spațiu, în timp și nu v-ați ocupat. 3 de cupe. O lună în care rânduiala, normalitatea, pentru voi, lucrurile mici și mărunte, vă vor aduce bucurie. Practic, nu ar fi indicat să aveți mari așteptări de la această lună septembrie, ci să fiți foarte vigilenți, să vă urmați intuiția și să deschideți ochii mari. Pentru că aceste 2 eclipse vor trasa direcția, vă vor arăta sub o formă sau alta prefața pentru ceea ce urmează să se schimbe în viața voastră. Iarna este pentru voi
foarte importantă, 10 de spade. Este, uite, pentru voi o lună în care să vă odihniți, în care se încheie niște lucruri sau chiar trebuie să vă ocupați de niște lucruri. Din nou apare ideea de casa 12, Uranus în Gemeni, poate fi reactivată o comunicare cu cineva cu care anterior comunicați, poate în secret, poate fi o pasiune mai veche, amoroasă sau ceva ce v-a plăcut să faceți, să se reactiveze un hobby, să fie nevoie, dar într-adevăr să lucrați la niște lucruri, dar aveți talent în acest sens. Poate fi o formă artistică care să iasă acum la suprafață pentru voi, care vă poate genera și venituri în plus, sau poate fi vorba despre un act de curaj, să reluați discuția cu cineva din trecut, acolo unde unul dintre voi v-a rămas sufletul, mintea și asul de bâte. Spre sfârșit de lună lucrurile se vor contura mai clar pentru voi, apare această oportunitate să acționați, așa cum am spus, poate este nevoie să stimulați ceva. Este ca și când aveți o mașină, rezervorul este plin, doar că nu ați mai pornit-o de mult timp și trebuie să porniți puțin motorul. Exact așa este această lună pentru voi. Poate fi și apariția cuiva nou în viața voastră sau reapariția cuiva din trecut, poate fi o discuție acum în căsnicie, poate fi o discuție la locul de muncă unde să reglați o situație care s-a tot repetat, tocmai pentru a putea concretiza niște lucruri și a păși mai ușor, mai convinși către viitor. Uite, se îndepărtează un obstacol. Puteți trece peste niște impedimente care pot fi de natură legală, asigurări, credite, datorii, creanțe și așa mai departe. Pentru alții dintre voi este o ieșire, o scăpare, o poartă de scăpare, realmente, dintr-o situație complicată. Și creștere spirituală. Poate fi pentru unii dintre voi focul sacru, trezirea spirituală, ceva nemai văzut și să aveți așa o senzație de amețeală cumplită la propriu și la figurat. Atracția poate fi și o lună cu un nivel de erotism ridicat pentru unii dintre voi, cu mai multă intimitate în cuplu, dar este și o lună în care să fiți atenți la gândurile voastre, pentru că Uranus în Gemeni, în retrogradare pe casa 12, spune în acest moment că tot ceea ce faceți inconștient revine asupra voastră, precum efectul de bumerang, și că ar trebui să deveniți mai conștienți de toate acțiunile, de toate gândurile, de toate cuvintele pe care le rostiți, pentru că acestea vă creează, precum un magnet, realitatea. Practic ați gândit rău despre cineva, veți vedea efectul de oglindă. Pentru alții dintre voi este o încheiere, așa cum am spus, o poartă de scăpare dintr-o situație foarte complicată și o șansă reală la ceva nou, la ceva formidabil. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, o amintire mai veche, rămasă în subconștient. Ori ați uitat ceva și reapare în atenția voastră o situație mai veche din trecut, o veche iubire, ori vă întâlniți din pură întâmplare pe stradă, față în față cu cineva, cu o persoană cu care sigur că ați avut ceva de rezolvat sau aveți ceva de rezolvat sau este o atracție magnetică. Pentru unii dintre voi poate fi dragoste la prima vedere, pentru alții dintre voi poate fi ceva de necrezut. Da, o revenire, o reverie. Iar pentru alții dintre voi este ceva foarte spiritual aici în discuție. Se pot rezolva niște situații la nivel de plan financiar, acolo unde ați avut impedimente anterior. Uite, vă reveniți. Situația devine mai stabilă, loc de muncă, sau simțiți că aveți nevoie de mai multă stabilitate și în acest sens veți găsi soluții. Pentru alții dintre voi se poate îndeplini un vis, o dorință, ceva la care ați lucrat mult sau ce ați gândit voi și ați știu doar voi. Uite, o sincronicitate, ceva foarte drag sufletului vostru și va fi un eveniment profund pentru unii dintre voi, realmente profund. Alții dintre voi aveți nevoie să tăiați după listă, așa cum am spus, niște mici plăceri ale vieții trecătoare. Puteți economisi, puteți să faceți un plan de investiții, de economii mai bun.
Temperanța, o discuție clară, calmă sau ceva ce se poate rezolva când vine vorba despre instituții, documente, acte, notificări, credite, un contract spiritual, da? Pot apărea ceva schimbări sau ceva situații care implică relația în care sunteți deja, mai ales dacă aveți și copii în această lună sau copiii și relația voastră sunt o temă importantă pentru unii dintre voi în acest moment. Poate unii dintre voi ați vrea să plecați dintr-o relație, dar faptul că aveți copii vă împiedică să o faceți, iar pentru alții dintre voi poate fi nașterea unui copil, poate fi o hotărâre în sfârșit să vă maturizați, să faceți niște lucruri pe care anterior nu îndrăznea să le faceți. Tema lunii pentru voi este paza bună trece primejdiarea, dar și folosiți-vă intuiția. Uite, karma, se stinge cumva o karmă, se clarifică o situație. Așa cum am menționat, poate fi o situație care se clarifică în zona amoroasă, acolo unde exista multă pasiune, unde a existat ceva spiritual foarte profund. Prosperitate și casa a noua, unde retrogradează Saturn și unde va fi eclipsa totală de lună, un nivel de conștientizare, de înțelegere, foarte multă claritate mentală, gândire foarte elevată cu privire la niște lucruri importante. Este ca și când nivelul vostru de discernământ acum este la maximum și vedeți cu foarte multă claritate niște lucruri, o comunicare neașteptată, o comunicare subită cu cineva, foarte pasional sau foarte pasională această comunicare. Este soarele aici, tu ești raza mea de soare, pot fi niște declarații senzaționale pentru voi în această lună sau ar fi vremea să faceți pace în această direcție. Pace cu trecutul, pentru alții dintre voi se dezgheață o situație sau nu este bine să faceți ceva. Aveți cu siguranță unii dintre voi un gând, o întrebare. În acest moment apa este înghețată, nu puteți naviga. Aveți puțină răbdare, toate la timpul lor și Venus în Fecioară. O listă pro-contra, în ce investesc, cu cine vorbesc, ce fac cu viața mea, ce are plus valoare pentru mine. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună septembrie minunată, magnifică, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!